Salut și bine m-am găsit la un episod de Minecraft. Sunt singur, am zis să filmez și eu ceva. Dar am școală, totuși, și nu am mai putut să filmez. O să-l fac scurt, pentru că să intre maica mea în casă sau o să pun pauză. După aia iarăși, dar nu acum. Pun pauză. Am revenit, o să auziți o voce. Dacă o să auziți, repede! Explodează creeper-ul! Oh, va trebui să le înapoi. Ah, da. Ce că cu, dar nu merge și nu. Asta mai mult în știi. Au. Merg mai repede, ies, în sfârșit. Ah, mi se răguiește. Ai. Ah. Haha, ești blocat acolo. Au. Repede, mai ca tu. Nu pleca. Fugi. Ce fricoșători. Ah, vă trimite înapoi. Am puțin lag, o să schimb mapa. Am revenit, am schimbat și mapa. O să vorbesc eu mai încet așa. Eroțe? Am și textul, dacă vreți să știți. Da. O să vă arăt și. Pune puțin pauză. Am revenit. Am crezut că pleacă. Uite, vreau pe asta, nu? Nu, mai e verde. Totuși, dacă mie îmi place galben, pe galben merg. Gata. Îmi place maro. Mie îmi place galbenul. Acum spun, nu? Cred că nu trebuie. Asta se joacă cu player, știu, da. O să mă joc singur. Pentru că cu player nu o să mai pot să filmez. Adică nu o să pot să mi-aud glas în videoul meu. Nu știu, mă. Parcă o avem pe... nu. Mai o avem, da. Pac. Iarăși armura asta e de diamond, nu? Da. Meroțe, galben, așa. Nu trebuie sabie, că... Adică, da, nu trebuie asta. Așa. Pac. Și acum mă descurc singur. Este o mapă de schiu asta. Este mai deja, nu? Da, am deja. În 4 minute. Uite, diamond. Ce tare. Nu. Bun. În fiecare colț este câte un diamond. În afară de asta nu pot să iau. Dacă ziceți de ce merge logoit, uite la filmare. O închid puțin, poate merge. Am revenit, nu a durat mult, doar o secundă. Până... Opa, creeper. Mai bine, trebuie să ne luptăm pe această mapă cu creeper.
este de la filmare. Dacă ziceți de ce este înlămurit. Bun. Noi o să mergem în mijloc. Joc și eu așa că totuși n-am jucat de mult Minecraft și chestii. Nu știu de cât timp o să fac acest video. Dar, ok. Am zis să filmez și eu că am filmat de mult. Și uitați. Adică dau mai în față să nu cad. Mi-e frică. Două! Oh, wow, ce noroc! N-am avut niciodată noroc așa de mult. Hai să punem mai bine aici. Săgeți până copac. Pac, pac. Cobul nu mai îmi trebuie că am destul până în mijloc, nu mai e mult. Și ce e asta? Ah, da. Full armură de diamond. Doar asta îmi trebuie. Pac, pac. Tupor, fish. Pac. E versus mobi. La toate chesturile de aici au pus la fel. Versus păianjenul ăla sunt eu. Pac, pac. Ne facem și noi un potuleț. Până aici. Să nu tragă un arc ca și mine, că sunt mult. Nu e niciun arc ca și. Doar creeper, spider și zombie. Opa! Văd că e rău pe genul ăsta. Na, scos-i sabia. Păpăzea aici, a? Dacă auziți nicio voce, scuzați-mă. Nu arată fain asta? Bine, pe așa... Uitați cum arată. Nu mai o să am mai grijă, deci... Ba, o să am 8 minute. Pam, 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 pam. Chiar își diamond. Cât diamond de pe aici? O minute deja, wow. Dacă vorbiți mai încet, sunt eu emoționat că nu mai filmat de mult. Închid și eu aici filmarea aia. Poate o închid sau pun pe pauză. Sau... Nu știu de unde luai scările astea. O să ne ajute. Nu. Pun pe pauză puțin. Uitați că mai pot să vorbesc. Pac, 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 pac. Ah, pun puțin, sau? Gata. Ziceam să pun pe pauză să mai se facă. Da, este bine. Dacă mă
arată că e un joc lăguit. Scuzați. Chiar vrei să vii la mine? Ok. Pa. Ce că ești pa. Bun, n-am venit. Cred că nu o să mai pun deloc pe pauză. Da. Cam atât cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul like. Și noi ne auzim data viitoare. Scuzați că am făcut acest episod scurt, dar am zis să fie un episod așa, ca să mai ne jucăm puțin, că am avut și eu timp și pa, pa.